Doamnelor, domnilor, bun găsit la Codul Presei. Astăzi este o zi specială pentru toate doamnele și domnișoarele. Este ziua femeii și nu pot să, la început emisiunii, să nu le urez tuturor doamnelor și domnișoarelor care urmăresc această emisiune la mulți ani. Alături de mine în studioul Prima TV Statina este domnul Ioan Ciugulea, vicepreședinte al Consiliului Județean Olt și președinte executiv al ALDE Olt. Domnule președinte, vă mulțumesc pentru că ați ajutat invitația noastră. Mulțumesc că vreau și o să transmit tuturor doamnelor, domnișoarelor, cetățenii ale județului Olt, al municipiului Slatina, multă, multă sănătate în primul rând, fericire și să fie fericite alături de familie și de prietenii, soții și copiilor. Este o zi frumoasă din punct de vedere meteorologic, e soare, cuvânt, Olt este sub cod, da. Puternic, dar asta nu cred că îi împiedică pe domn să cumpere flori și diverse cadouri pentru doamnele și domnișoarele din viața dânșilor. Domnule vicepreședinte, la începutul emisiunii aș dori să vorbim puțin despre activitatea Consiliului Județean Olt. Care sunt proiectele majore de anul acesta, mai ales pe partea de drumuri care interesează oricine. De ce spun asta? Pentru că mult timp în România, o decembristă, drumurile județene au fost mai bune decât drumurile naționale. Da. Și chiar da. Și acum, da. Pe multe porțiuni, drumurile județene sunt mai bune decât drumurile europene, ceea ce e trist. Da. Problema la Consiliul Județean, deci eu vreau să vă spun că, într-adevăr, este o foarte mare grijă vis-a-vis de drumurile județene. Nu sunt în totalitate, într-adevăr, cum am fi vrut toți cetățenii, cum vrem noi și acest lucru, dar acum a fost o licitație în care sunt prinse 5 drumuri județene. Este o valoare în bani vechi de 500 de miliarde pentru a se repara unele din cele mai principale, de a se face o reparare capitală, o reparație capitală, nu numai așa plombări și astea, cu, și se așteaptă de s-a făcut licitația și acum sunt în, ziceți, în procedură, în procedura de verificare, de ofertă tehnică, ofertă financiară și așa mai departe. Este și o concurență destul de mare, sunt vreo 12 firme la fiecare tronson, să zicem așa, fiecare drum. Este un lucru bun că aveți de unde alege și da, da. Alege oferta cea mai bună, raportul preț-calitate. Da. Apropo, persistă acea reglementare în care se aleagă oferta cea mai ieftină? Sau... Da, și asta eu zic că este în... la nivel național ar trebui Guvernul, Parlamentul României să găsească totuși o soluție. Pentru că se știe foarte bine că acest mod de a pune o condiție ca prețul cel mai mic să fie 60%, să zic, din ofertă, e foarte greu după aceea de a face o diferențiere, dar ar trebui ca și fixare, cum au fost, domne, 85%, minim de 85%, că se știe. Se întâmplă, ori se întârzie lucrarea, ori sunt probleme cu constructorul. Eu sper că nu o să fie cazul și la noi în această situație. De ce să nu se facă un sistem cu un punctaj? Nu, la, a fost la, sistem. La mai, a fost cândva, da, sub 85% nu aveai voie. Dar este pus în lege o virguliță în care spune că poți să vii cu justificări și cu tot. Ori, în cazul drumurilor, nu cred eu că are cineva asfalt în, să zicem, în depozit sau da. Eu știu alt lucru, să spună, domne, știi, eu îl iau cu prețul ăsta că l-am rezervat. Nu, pentru că bitumul are același preț, motorina e la toți la fel, la utilaje este un avantaj, să zicem așa, da. Pentru că unii au utilajele lor sau sunt amortizate,
și nu este nevoie să mai face și amortizmentul, ca orice om de afaceri care vrea să aibă un profit. Da, dar eu consider și știu din experiență proprie și ca vicepreședinte al Consiliului Județean și când am avut în firmă, ne-am lovit tot timpul de aceste lucruri și este foarte, foarte greu. Da, asta generează acest preț minim, generează până la urmă, să spun, poate genera lucrări în afară de întârzieri și restul și lucrări de calitate. Da, păi de aici, deci trebuie slabă. O urmărire foarte severă, discuții și așa. Din câte știu, programul de guvernare al majorității PSD-ALDE prevede modificarea legii achizițiilor publice. Da, s-a discutat, dar văd, deci știți cum, până acum eu zic că s-a lucrat așa cu hopuri, cu întrerupe. Deocamdată am fost cu alte probleme. Da, și de asta, dar trebuie neapărat să găsim o soluție pentru că nu se mai poate. Plus de asta că ce e pe fondul european, dacă sublicitezi, deci banii aceia se pierd. Exact. Deci banii, dacă să zicem că o lucrare e de 1.000.000 de euro și tu îi spui că o faci cu 700.000, 300.000 au zburat. Exact. O să mai fie proiecte, în continuare se lucrează la ele, cu, și transfrontaliere, și se lucrează. Dar, în general, Consiliul Județean, marea problemă sunt drumurile județene. Asta este cam ce mergem noi și o să mai fie. Deci o să ne implicăm la spital, cum se știe, se lucrează la proiectare, pentru că suntem proprietarii spitalului. Da. Așa, și cred că o să fie și fostul clădirea de peste drum, ziceți, clădirea unde era odată Consiliul Popular. O să fie, ne-am asociat cu proiectul. Clădirea pe Titulescu. Da, da. Unde era biroul electoral. Nu banca. Nu banca. Nu vorbim de bancă. Da, da, știu, lângă muzeu. În spatele poștei, cum. Da, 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 da. Clădirea. Da, și am asociat ca să putem, nu, la spital, suntem cu preotoria. Ah. Cu episcopia, de fapt. Episcopia slatinii și romani. Și se reabilitează ce ce acolo. Face o asociere prin pentru fonduri. Pentru atragere de fonduri. Da, la nivel de proiect. Mai sunt. Spitalul se reabilitează total, nu? Sau... Prima dată se va vorbi de materno-infantil. Și pe ușor-ușor îl faceți. Da. Pe, da. Dacă tot vorbim de Consiliul Județean, ar trebui să lămurim publicul din punct de vedere al salariilor demnitarilor, a vicepreședinților și a președintelui. Deci trebuie să știe că este același salariu de totdeauna. Pentru mine nu e un secret, vicepreședinte la Consiliul Județean, netul e 45 de milioane. Ca să nu se mai... 4.500 de lei. Să nu... Că am auzit tot felul de discuții, toată lumea se uită la... Cu toate că nu este corect, din punctul meu de vedere. Pentru că s-au mărit salariile la majoritatea și noi... Eu acum să zicem că trebuie să semnăm contractele și toate astea de o valoare de 500 de miliarde bani vechi și pe urmă nu știi cine te cheamă, cum te cheamă, că... Și ce trebuie să scrii. Da. Da, sper că să înțeleagă. Și eu am fost întotdeauna adeptul principiului că demnitarii și primarii, președinții, vicepreședinții de consilii județene, miniștrii, chiar parlamentarii trebuie plătiți bine, pentru că altfel... Dar greșit plătește, ce să mai plătește cu... Nu, dar noi ne scărpinăm, știți, tot timpul așa, că zicem, lasă că dacă îi plătești prost, normal că... Da, plus că n-ai dreptul la altceva, deci nu poți să faci nimica, deci nu poți până... De exemplu, dacă ai un interes, are copilul sau sunteți blocat total. Fiind de gradul 4, deci nimic, blocat. Deci noi nu avem dreptul la... decât, domne, acea diurnă, ca să nu fie indemnizație, să-i zicem. Da, este corect și eu am spus tot timpul că asta este. Atâta timp când nu ne vom plăti demnitarii corect, nu știu, până la urmă, degeaba îi tragem
la răspundere sau și ce calitate a muncii și a celor care vin către, va fi din ce în ce mai slabă dacă da, să continuăm să-i plătim poate așa. Poate acum cu noua situație, cu noile salarii o să atragem, noi avem oameni destul de buni, dar sunt mulți care vor ieși la pensie de curând, trebuie înlocuiți, trebuie ăla. Pe nu. Salariile care existau, de exemplu, la funcționarii publici din Consiliul Județean, dau un exemplu, un om care mai are 5 ani până la vechime, contractual, pensie, da. Da, 5 ani până vechime la pensie, integrală. Da, contractual, lua în mână 11 milioane aici. Adică 1100 de lei noi. Da, 1100 de lei noi, nu prea adică sunt obișnuit cu... Adică puțin peste salariul minim pe economie vechi. Ăsta sunt netul, că dacă da, da. Acum ar avea cu 14 milioane și ar lua sub. Da, nu, vorbesc de salariul vechi da, minim da, pe economie, nu da, de cel nou. Acum da, e chiar... De 9000 și... Da, 900 și ceva de lei. Nu e... 9000... N-ai cum să plătești un funcționar public să-l pui să răspundă de tot și de aerul care respiră, cum vor unii. Da. Trebuie făcut ceva și e bine, din punctul meu de vedere, că actualul guvern a luat taurul de coarne în domeniul ăsta. Pentru că atâta timp cât oamenii vor fi plătiți prost, nu vom avea un aparat și ce pretenții să ai, că și învățământ, în învățământ și în sănătate, da, la fel. Sunt peste tot probleme, peste da, adevăr. Dar da. S-au făcut niște pași. Da. S-au făcut niște pași și e un lucru poate bun. Vin atractive și pentru tineri acum. Cea mai mare problemă, eu am mare încredere să zic în tineri, cea mai mare problemă e că trebuie să aibă un minim de cei 2 ani de zile trebuie undeva să facă o muncă, să facă ceva. E foarte greu să angajezi un tânăr care nu a lucrat niciodată, să nu a făcut nimica și nu ai timp câteodată să-i formezi, să zic eu. Peste tot, în toate domeniile. Eu nu vorbesc numai în administrația publică locală. Sunt niște condiții că știu cum am... M-am izbit și eu când am terminat facultatea, în momentul în care m-am vrut să mă înscriu la... Erau mai multe concursuri. Pentru un post eram prea tânăr, pentru celălalt eram prea bătrân. Înțelegeți? Deci n-aveam cum să... Pur și simplu erau foarte multe poste. Văd, am zis, învățământul universitar. Erau foarte, era preparator și asistent. La preparator depășisem că trebuia să fii imediat după, aveam 2 ani vechime, iar la celălalt, la asistent, trebuia să ai 3. Sau, nu mai țin minte exact. Și știu că am rămas cu dosarul în mână și m-am uitat la... Deci eu zic că Consiliul Județean este pe drumul cel bun. Avem pe 23 ședință pentru aprobarea bugetului, el este acum în discuție și este afișat pentru că trebuie să treacă cele 15 zile și încă 5 zile de contestație și pe 23 vom avea bugetul votat atât pentru bugetul propriu cât bugetul pentru toate localitățile și după aceea primăriile, începând cu 23, își fac și ei consiliul lor, fiecare în parte, ședința de consiliu și își votează bugetul. Și atunci intrăm în... Normal, ca să... Da. Păi, anul acesta a început, să zic așa, întârziat, pentru că bugetul a fost gata, a fost promulgat în februarie. A, mă rog, au fost tot felul de discuții, dar... Păi însemna timp pierdut degeaba, pentru că ne-am... Da, pentru că durează că tu trebuie să respecti niște termene. Și dacă nu faci în termenele respective, adică atâta scrie la lege, atâta trebuie să fie. Din prima zi până în ultima zi și n-ai cum să-l dai mai devreme. Da, și asta a însemnat că timp pierdut. A, s-a lucrat cu 60% din vechiul buget. Vechiul asta buget, este voie să lucrezi. Da, dar nu s-au putut pune multe măsuri în aplicare pentru că n-aveai pe ce să discuți, că măsurile erau pe nou buget. Nu aveai bugetate, discutai de povești. Bine, sper că apar programele guvernamentale. Acum am văzut pentru toate programele se reiau pentru până în 2020 și s-au schimbat taxe, s-au schimbat toate astea. Sper să se liniștească foarte mult
lucrurile din punct de vedere al luptei politice, pentru că de la alegerile din, să spun, de anul trecut, din 11 decembrie, până abia acum se spune că s-au domolit, dar nu sunt stinse total bătăliile. Bătălia politică o să fie în continuare atâta timp cât eu zic că nu se respectă, democrația este prost înțeleasă din punctul meu de vedere. Dom'le, Parlamentul este instituția cea mai reprezentativă fundamentală și cea mai reprezentativă. Președintele are și el un rol, se spune rol de mediator, are și totuși și lucruri pe care îi dă anumită putere, dar dacă nu se înțelege că nu mai este nevoie de acest război, va fi tot continuare tot război. Da, dar una este o luptă politică normală în Parlament. Da, în consiliile locale, în consiliile județene, în care e o luptă pe proiecte, pe idei, pe hotărâri, pe legi, pe propuneri legislative, și alta este o luptă mutată în stradă cu, să spun așa, cu încrâncenarea unor categorii de cetățeni împotriva altor categorii. Și deci eu nu contest și vă spun clar că e dreptul cetățenilor să protesteze. De acord. Este foarte bine, dar trebuie în general când protestezi să știi foarte bine la ce te opui, să vii cu idei. Au fost și consultări, am văzut și tot acest. Este un drept, două lucruri foarte esențiale am câștigat noi cei care am ieșit în stradă în 89. Una, dreptul de a protesta, da? Și dreptul la de a ne exprima liber, exprimarea liberă, votul și, bine, circulația și ăla. Dar v-am spus, nu comentez, nu vreau să spun, dar că au ieșit în stradă cetățenii, da, dar continuarea și ce am văzut, în special pe rețelele de socializare, este, cum să vă spun, josnic, pentru că știu anumite persoane, nu numai din Slatina, chiar din țară. De exemplu, dau un exemplu așa clar. Un fost polițist care n-a fost decât profesor prin poliție, care, mă rog, nu știu ce, este unul dintre cei mai virulenți pensionari și un pensionar tânăr și ce pensie are. Și mă întrebam așa, domne, dacă omul ăsta, ce a făcut el? A profitat de în general, pentru țară. Ce a făcut? A profitat de sistem. A ieșit la pensie la 40 de ceva de ani, cu o pensie bună, și acum are timp de proteste. Nu? Că s-a făcut milițian în timpul lui Ceaușescu, tot pentru faptul că era mai bine decât să te duci să lucrezi în fabrică. Asta este. Incomparabil. Da, dar vedeți dumneavoastră, de acord cu dumneavoastră, avem dreptul să protestăm. Orice cetățean al acestei țări are dreptul să protesteze. Suntem țară europeană, ne garantează Constituția acest drept, dar întrebarea care se pune, știți, reiau o întrebare într-un cuplet al lui Constantin Tănase. Da. Dar cu asta ce am făcut? Adică, ca să parafrazez așa, dar cetățenii au protestat. Dar pentru ce au protestat? Au înțeles? Dar cetățenii n-au protestat, înțeles? N-au protestat atunci când s-au tăiat salariile. Cetățenii n-au protestat că s-a aruncat societatea civilă, că s-a aruncat cu 6 milioane, hai să zicem, 5 milioane de voturi pentru demiterea. Nu, au fost aproape 7 milioane. Președintelui Traian Băsescu, dar vreau să vă spun eu, uite, o temă de protest. Societatea civilă să iese să protesteze că de la București la Craiova sau de la Pitești la Craiova nu este autostradă, drum expres. Suntem aproape singura regiune care, eu cred, suntem singura regiune care nu avem așa ceva. Și suntem lipsiți de dezvoltare și pe verticală și pe ce vreți dumneavoastră, pentru toată lumea ar fi bine. Una, că sunt promisiuni certe făcute de guvernele anterioare pentru Ford, că se va circula. Noi nu mai vorbim în Slatina, că suntem sufocați. Încă nu e la capacitate Ford-ul, nu e la capacitate... Nu vorbim de Balș, când trebuie să-l treci. Balșul, da, și toate celelalte. Deci nu se poate. Mai repede treci prin București. Faci, domnule, protest.
Ce se mai? Aveți perfectate. Bine, și parlamentarii olteneni ar trebui să facă un protest pentru treaba asta. Eu sper că... Am văzut că s-au alocat banii pentru... Proiectare. E un lucru... Ea este în toate discuțiile care s-au purtat și care le știu și eu de la colegii noștri și asta, că ar fi finalizată prin 2021. 2020-2000, finalizat. Adică lucrarea. Avem drum expres de la... Deci, practic, legăm... Se vorbește de autostrad. Nu de drum expres. Da, Craiova-Pitești. Foarte bine. Să sperăm. Foarte bine. El știu că s-au alocat pentru... Dar știm amândoi foarte bine, știu și telespectatorii noștri, că acest... nu era autostrad, atunci era drum expres. La sfârșitul anului 2008, 2009, trebuiau să înceapă lucrările. Da, au fost bani atunci. Erau proiectare, era totul făcut, totul la cheie, licitație. Banca Mondială, tot. Da, totul era făcut, numai că au fost niște șmecheri cu terenurile și au încurcat. A fost un ministru de la Craiova, domnul Berceanu, care a încurcat timpul. Toate diligențele, nu vreau să vă spun. Deci tot acest lucru s-a făcut pe timpul lui Ludovic Orban, când era Ludovic ministru. De acord, dar... Stați puțin. Și când a venit domnul Berceanu, a zis, nu suntem de acord, nu vrem... Datorită domnului Berceanu s-a realizat, nu datorită. Da. Știu foarte bine că dânsul n-a vrut, deși era craiovean, deși trecea pe drumul ăsta. Mă rog, este încă craiovean, care are afaceri de succes. Are afaceri de succes acolo. Da. Din câte am văzut în ultimul timp, e un prosper om de afaceri chiar. Și s-a tăiat totul. Acum... Sperăm să reluăm. Da. Eu sper că se va face, să se va înțelege că este vitală pentru regiunea Oltenia. Dar este vitală și face parte este un culoar european. Pe de altă parte. E un culoar european de cel mai mult. Deci este pentru că ridică foarte mult regiunea. Asta este foarte important. Ați văzut pe centrul Craiovei cât se construiește și cât firmulițele, apar firme, apar tot felul de lucruri care înseamnă ofertă de forță de muncă, care înseamnă mâncare, care înseamnă și așa mai departe tot. Dar înseamnă mult, mult mai mult, în afară de... Deci când ai o cale de acces, de comunicare conectată la culoare europene, știi că dacă faci o marfă aici, o poți duce rapid oriunde în Europa. Da. Deci conectat la Europa, practic. Dacă n-ai și stai să te plimbi pe nu știu câte drumuri pline cu gropi și așa mai departe... Bine, noi suntem modești acum, cerem Craiova-Pitești, ca să ne lege cumva de viitoarea Pitești-Sibiu. Da. Ce să mai visăm? Nici nu știu când vom visa un Craiova cu Timișoara sau cu... Ar trebui, și ăla e un culoar, și aia trebuie făcută. Știu. Dar când, oricum, este foarte bine să o facă și pe asta, că până la urmă sunt 110 km de autostradă, nu e mare brânză până la urmă, nu? Da, de la Craiova 150 până la Pitești. 70. Păi nu, e drumul de la Pitești, la Craiova sunt 120. 120. Dar depinde, nu știu unde va fi traseul. Că au fost patru variante. Ultima variantă este venită pe care știam că este aprobată și ăla este pe înspre Milcov. Da, păi oricum trebuie să vin la dumneavoastră să-i dați certificat de urbanism, autorizați. S-au dat accepte. Adică veți fi cei care veți da aceste consiliuri județene, Argeș, Hol și Doleș. Da. Vor da autorizații. Și localități. Și localități pe unde trec. Da. Depinde pe unde trec. Dar să dea Dumnezeu să se facă, e bine și în 2021, să fie finalizată, să nu mai apară altă problemă. Domnule președinte, să discutăm un pic despre ALDE. Faceți congres? Deci sunt două discuții. Deci Partidul Alianța Liberală și Democraților, filiala OLT, o să ne întrunim să discutăm acest lucru, trebuie să fim convocați, atât eu cât și domnul deputat Niță Mihai, la birou permanent național, unde se va stabili.
Deci eu sunt adeptul, vă spun de acum, unui congres extraordinar, cât mai rapid să termine tot felul de discuții de care nu fac bine un partidului și atunci, după aceea, să ne așezăm, să ne organizăm în teritoriu, pentru că este foarte mult de muncă. Teritoriul, cum să vă spun, noi în 9 luni de zile am reușit să avem aproape 100% în toate localitățile organizații. Dar mai trebuie, pentru că trecând prin două alegeri am văzut și la locale și la parlamentare. Oricum, ca și județ, vreau să zic ca și filială, Oltu este în primele, la locale am fost în primei 10-11 și acum primele 15, sub chiar 14, locul 14. Iar ca și număr de consilieri și aleși locali, suntem al doilea pe țară. Și eu zic că o să creștem, o să încercăm să atragem oameni. Este foarte greu dintr-un punct de vedere al nostru, pentru că sunt, știi, în general, cu oamenii care sunt noi în politică, sunt ușor de discutat, de, cum să vă spun, de a percepe lucrurile noi. Eu încep de acum, dar trebuie, sunt oameni care au mai făcut politică și doresc să intre în Partidul Alianței Liberale și Democraților. Și atunci, pe tot parcursul anilor de politică, te-ai mai lovit de ei, te-ai mai discutat, ai mai avut discuții, unele chiar neprincipiale, să zicem, și trebuie să trecem peste foarte multe orgolii. Și oricum am zis, domne, am hotărât să primim pe toți cei care doresc să vină în Partidul Alianței Liberale și Democraților, dar conform statutului. Adică te înscrii în localitatea, de exemplu, în Slatina. Ești din Slatina, te înscrii, depui adeziunea la sediu, se face biroul municipal, acolo se votează dacă sunt de acord sau nu sunt de acord cu cei veniți, se discută cu ei și după aceea se validează în biroul județean, biroul teritorial. Și abia atunci sunt membrii. Da, cu drepturi depline, da. Și după aceea trebuie să și aibă activitate bună. Da, dar știți cum e, cum vin, așa și pot să plece dacă nu ne încadrăm. Și la, au mai fost fluctuații și la noi, nu putem zice că nu au fost toți de la început, au rămas la Alianța Liberală și Democraților, Partidul Alianței, la nivel de OL. Ca să înțeleg, congresul acesta va fi, să spunem, congresul se va stabili în urma votului organizațiilor județene, nu? Fiecare organizație va spune părerea. Trebuie să fie, să întrunească 50%. Din organizații, dar conform înțelegerii care a făcut protocolului, care s-a făcut și la fuziune și s-a votat, cu data de 1 ianuarie ar trebuie să intre în drepturi, ziceți, statutul votat la Congres. Noi am funcționat după coordonați de o comisie formată din paritară pe Partidul Conservator cu Partidul Liberal Reformator. Și acea dădea decizii de făcea. Acum trebuie să intrăm în linie dreaptă, să vedem dacă se mai pot aduce modificări la statul la Congresul Extraordinar. Sunt multe de discutat. Da, dar... Da, dar în principiu este, cu cât lungești mai mult, cu atât încep discuțiile. Păi, dar de ce să lungiți? Pentru că aveți clar, sunteți un partid validat de două rânduri de alegeri și locale și da, parlamentare, ați trecut pragul, aveți aleși, aveți consilieri locali, județeni, aveți parlamentare, aveți grupuri parlamentare. La ce v-ar mai trebui să stați cu conducerea duală și cu conduși de o comisie? Sau? Nu văd rostul. Nu, cu acea comisie ia niște hotărâri care vin în plenul, ziceți, biroului național. Da. Dar ei sunt cei care propun și cei care discută și... Păi, adepții congresului în toamnă ce spun? Că am văzut că există și voci care unii vor în toamnă. De ce? Mă rog, unii spun că, vezi, doamne, în toamnă, ca să începem de jos în sus, dar eu știu foarte bine situația în țară.
Deci degeaba vin cu organizație să spun, domne, eu am 100 de 12, dau exemplu Oltului, organizații, dar eu știu foarte bine că în vreo 40 trebuie să le refac din nou. Așa suntem acum, există la data de cutare numărul de membri care ia, se stabilește, am mai trecut prin asta eu, prin congrese și prin asta. Așa, că nu, eu am văzut... Și fuziuni și... Ți-am însurat că cunosc câteva județe. Organizațiile care au obținut rezultate bune la alegeri de la ALDE sunt organizații închegate, nu există divergențe între ei și... Nu, adică între foștii. Unde nu au fost divergențe? Vă spun eu că au fost lucruri clare. Unde a fost înțelegere, de exemplu, la nivel de județ Olt. Am trecut peste tot, nu suntem unii de acolo, unii de acolo. Noi suntem toți de la ALDE, Partidul Alianței Liberale și Democrație. Nu mai contează că, bă, ai fost la PC sau că nu știu ce, că tu la PLR. Nici nu a fost discuția asta. Bine, noi am tot susținut și eu și domnul Niță la București. Tot timpul le spuneam, bă, fraților, că putare să ceartă cu cutare, că unul e mai deștept decât altul. Nu, rezultatele dovadă că noi am avut rezultate pentru că ne-am înțeles. Nu te înțelegi, nu faci o echipă, nu te înțelegi. Păi nici rezultatele nu stai, asta spun. Organizațiile care au rezultate bune s-au înțeles, au fost unite, au fost echipe, nu unul de hăi, unul cea. Că ea care a tras hăi și cea, și de asta zic, poate... Da, mă rog, eu zic că trebuie să... E mai bine să terminați, până în vară să aveți congresul. Nu, eu zic că... Așa cred că, din punctul meu de vedere, că nu trebuie să treacă luna aprilie. Da. Deci nu trebuie să treacă până luna aprilie. Până în mai. N-are rost. Pentru că după aceea trebuie să ne reorganizăm, că acum o să bată la ușa alegerile locale. Mai sunt trei. Da. Și... Din mai. Din iunie. Și e un proiect politic care a reușit. Da, un proiect politic care a reușit, un proiect politic care are un lider, că nu putem să spunem că... Eu zic că cel mai bun lider la tuturor partidelor este Călin Popescu-Tăriceanu. A demonstrat că a avut dreptate când s-a luptat pentru drepturile cetățenilor, când spune, a spus ce se întâmplă prin justiție peste tot, nu a dat înapoi. Au încercat cu tot felul de lucruri să-i găsească, să-l agățe și să-l murdărească cu noroi, dar a avut curajul. Deci eu consider că acest om nu are scheletul în șifonier, iar treaba că ajungi la să tratezi un președinte al Senatului sau un om ca Tăriceanu să spui, domne, știi, vezi, doamne, că declarații mincinoase, eu nu zic că nu fi, dar pentru chestii de genul ăsta. Au încercat și cu altele și cu altele. Păi la cât a fost prim-ministru, de când este în politică, putea să găsească orice, da? Asta e. Și un lider adevărat, ăsta e adevăr. Bine, este cât o să fie și... Pentru că e un om rațional. Eu consider că dacă ar fi, să zicem, acum președintele de la ALDE, sigur va căuta om pentru peste 4 ani să aibă un om care să conducă partidul și să creeze imagine. Da, ce am admirat eu întotdeauna la domnul Tăriceanu este că n-a părăsit niciodată spiritul liberal. Nu. Liberal adevărat vorbe. Și pentru că, iarăși, nu pot să nu reiau și am remarcat, apropo, în fosta campanie și înainte de campania electorală pentru alegerile din 2016, alegerile parlamentare, să spun, principalul dumneavoastră concurent pe partea, pe filiera liberală, Partidul Național Liberal, prin vocea fostei președinte interimar, fostul președinte interimar, doamna Alina Gorghiu, tot timpul avea grijă să spună că nu intră ALDE în Parlament. Gândeam, dar care e problema de tot? Sau care e problema dânsă? Că nu o să vină cu programele PNL-ului. Deci eu mai repet încă o dată și mă scuzați că v-am întrerupt. Deci Partidul Național Liberal nu mai are nicio legătură cu liberalismul. Poți să stea ei să facă, să plângă. E partid popular, cu doctrină populară, cu statut popular, cu tot, decât denumirea, pentru că e un brand PNL-ul și vreau să vă spun că toți care am plecat din PNL, nu cu amărăciune,
Păi, n-ați plecat uit... de voie. Nu, nu, că n-am fost dat afară. Nu, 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 n-ați plecat dar mai... cu amărăciune... Vă regăsați acolo, da, nu? Cu amărăciune mă uit la ce s-a întâmplat și cine conduce Partidul Național Liberal la nivel național. Deci, indiferent ce mi s-ar spune sau ăsta și toată lumea, iar am mai repetat-o, nu Tăriceanu a fost cel care a plecat din partid. Călin Popescu Tăriceanu a fost efectiv dat afară din partid. Indiferent ce s-ar spune, deci am fost acolo, am fost 30 de oameni care am votat împotriva acestui lucru, am votat și în revenirea lui când se scrisese la Satul Mare și tot nu s-a vrut. E cineva care s-a ridicat în picioare și a zis, domne, cetățeanul, cine e acest cetățean? Și de atunci, bineînțeles că nu poți să stai undeva cu forța. La nivel de județ Olt... Rezultatele obținute de PNL vorbesc de la sine. Bine, să umflă degeaba în PNL. Au fost două partide. Unde se, cu ce se umflă în PNL? Ce rezultate au avut rezultate, nu facem comparații așa, pentru că noi în 2012 am candidat separat în Olt pe 68 de localități și votul și tot ce am scos noi au fost 24,6% pe PNL. Deci cei dacă știau să-și păstreze primari, în primul rând primari, n-au știut să-și păstreze. La noi nu au vrut să vină mulți primari să zic așa, vă spun sincer, pentru că noi nu eram înregistrat ca partid. Și știți că au fost zvonurile că toți își pierd mandatul, că ne pierdem și noi care am fost consilieri județeni, mandatul, dar să demonstră că nu. Și le-a fost o teamă. Dar ca să pierzi, să nu te intereseze, să nu discuți din 23 de primari, să rămâi cu... au șapte. Șapte mai au. Da, nu, șapte au avut. Șapte da. Au avut și, și când au venit, nu, și au venit încă cinci, deci au intrat în alegeri cu 12 primari în funcție. De pe la alte partide, de la PD, de la... au intrat ăla. Ei au câștigat, de fapt, 6 primari. Că au fost primul tur, 6 primari au câștigat, ăia 6 noi. Și au pierdut un primar, înțelegeți? Deci n-au făcut. Iar consilieri, când eram în 2012, noi eram 7 și PD-ul avea, dacă nu mă înșel, 4. Era 11, acum sunt 9. La județ. Dar nu aduni, de la județ, nu aduni nici așa, dar oricum, nu sunt... Iar faptul că au, pentru că nu s-a vrut, deci totdeauna a ajuns o discuție deci, la Olt, nici nu vreau să mă gândesc și îmi pare rău, v-am spus, mai sunt colegi, mai sunt și în teritoriu, nu numai în Slatina, dar s-au agățat de chestia asta. Bine, promisiunile și stilul președintelui care n-a fost niciodată ales, niciodată n-a fost ales. Deci ultimile alegeri le-a pierdut iar cu mine și de atunci nu s-a mai vrut alegeri la Olt. Pentru că am avut tupeu și îndrăzneala, că nu înțelege lumea de ce, domne, ai plecat. Pentru că am avut tupeu, îndrăzneală să spun cam ce se întâmplă în Partidul Național Liberal la București de 2-3 ori în două ședințe. Și de atunci mi s-a început lucrătura. Și dacă nu mai ești dorit, mai bine pleci decât să ai o echipă să nu mai fii dorit și... Păi, ce am observat eu la nou și marele PNL, că asta este, este legea tăcerii. Deci n-ai voie să spui nimic. Cum ești... dacă vrei să spui ceva, trebuie să ceri voie pe linie ierarhică până ajungi la... Vă dau exemplu la Olt. Aveau un birou de comunicare. Erau niște oameni, mă rog, unul de la fostul PDL, unul de la fostul PNL. Dar n-aveau voie să vorbească. Trebuiau să sune la secretarul județ, secretarul general, doamna domnișoara scapă. Ceaușu, până domnișoara a sunat la domnul președinte interimar și până domnul președinte interimar suna la doamna Ceaușu și doamna Ceaușu suna la oameni aia și dacă le dădea voie, înțelegeți? Iar dacă nu le dădea, dacă venea cineva sau și spunea o părere, pe urmă, vă dau un exemplu. Am avut o emisiune cu domnul Marian Căruntu. Da? Da. Așa. Și dânsul a zis, bine, sunt simplu membru. A doua zi m-a sunat domnul președinte, mai să spună că nu e membru, că nu mai e membru al partidului, că ce căuta acolo în calitate de membru. Și domnul, eu nu stau, nu sunt domn declarații pe proprie răspunde și omul nu a primit nimic, că a fost așa, a plătit cotizația, da? Nu știu, da, că a fost exclus, că n-a fost.
Vreau să vă zic că au venit, am avut o delegație permanentă și în care trebuia să ne descărcăm de gestiune, să ne facem nou buget, da. Scrie la legea asta. Și toți care veniseră acum, de când am plecat eu din PNL și alții mai noi care au venit, au zis, domne, nu se poate, așa trebuie să procedeze. Păi la noi niciodată nu s-a făcut asta. Mă rog, asta de când am plecat. Deci noi făceam întotdeauna un raport, al nu numai raport de activitate, ci trezorierul trebuia să prezinte cheltuielile. Este legea contabilității, sunt niște legi. Tot trebuia să stabilească. Și te rămăseseră așa de uimiste, se uitau. Adică cum domnule să spune totul? Păi ce trebuie să ască? Așa trebuie făcut. Înțelegeți? Da, nu, nu are sens. Pentru mine vreau să zic că este o rană mare ce se întâmplă cu PNL-ul și la nivel național și la nivel... Dar sper că drumurile vor fi de în așa natură încât Partidul Național Liberal să revină la ce a fost. Păi, să plece din echipa populară și tot așa mai departe și să se exprime doctrina liberală. Exemplu aveam. Cine mai credea, să zicem, în 2008 sau în 2009, când a fost domnul Tăriceanu, să spunem, mazilit de la conducerea PNL, cine mai credea vreodată că domnul Tăriceanu va reveni în prim planul politicii românești? Sincer. Mai ales când îl trecuse rebelinie moarte total, nu mai îl băga nimeni în seamă, l-au dat afară și din PNL, mai credea cineva? Da. Și uite cum... Nu, da, zic ca exemplu, că... Domnul președinte Călin Popescu Tăriceanu e totuși o mare personalitate, deci nu poți să zici că îți revine. E foarte greu, dar a avut curajul, deci din totdeauna, să știți că au fost mari presiuni să candidăm împreună cu altcineva. Adică să facem un fel de USL sau ceva. Da? Nu, și s-a spus clar, dacă vrem să ne demonstrăm că suntem un partid și avem forță, candidăm separat la... La, ziceți, la locale și separat la, s-a votat și așa s-a mers. Păi, că nu puteam fi legitimați. Nu, a fost decizia cea mai înțeleaptă. Dacă făceați, să spunem, dacă... O altă coaliție, ceva. Nu, practic puteați risca ca să nu mai existați în timp scurt. Păi luați două exemple. Puru, PC-ul. Da? Pentru că n-au avut... Nu au candidat niciodată. În 2004... O dată, o singură dată au candidat, parcă în 2000. În 2000, știu foarte bine... Capur, în 2004, nu, au candidat Tremur, că la locale au candidat singur, o dată, în 2004. Da. Atât. Și au luat un rezultat, să spunem, asemănător cu al de acum. Da. Dar pe urmă, în toamnă, la parlamentar, n-au avut curajul. S-au dus Remor, că au negociat un număr de parlamentar bun. Și am zis, stai, și unde au ajuns? Alt exemplu, un EPR-ul. Mai există? Nu mai există. Este, un EPR-ul există, ca să știți. Nu, fiți atenți că încă nu știu. Au o treabă, nu se judecă. Da. Pentru că, în primul rând, trebuie să rezolve această situație, că, de exemplu, cei care sunt aleși locali, înțelegeți? Sunt, un EPR. Nu pot să zică că sunt la PMP. Pentru că un EPR-ul nu a fost radiat. Nu este radiat. Deci nu există că partid, da, din registrul partidelor se comunică, e lung rătăva. Dar trebuie instanța să se pronunțe. Da, să se pronunțe instanța, să judecă. Să judecă între ei, de fapt. Nu... Da, dar eu n-am înțeles, vă spun, n-am înțeles de ce un EPR-ul, de ce domnul Steriu n-a mers cum a mers alte, bă, mai ales că tot la fel pe partea stângă n-aveau decât un singur concurent, atât. Mai ales că PSD-ul pe partea stângă, rest nu era nimeni. Da, adică nu era o înghesuială ca pe dreapta unde... Un EPR-ul a fost creat artificial, ce să mai discutăm? Toată lumea știe și din cauza asta, nu... Și da, nu... dar se spune așa, da, se puseseră pe picioare un pic. Se înfiri în pasăre, da. La locale au luat un rezultat mulțumitor, care le dea o speranță, deci au singuri. Da. Dar n-am înțeles de ce domnul Steriu a venit, a predat partidul, mă rog, și... Ce au făcut, nu știu, au luat... Da. Păcat. Păcat că s-a întâmplat așa. Credeți că în perioada următoare, din punct de vedere politic, la nivel național, se vor liniști apele? Adică se va putea... Că
Acum... Deci eu am văzut că, de exemplu, președintele a început să dea un pas înapoi, nu mai știe ce să, cum să opună cu, deci, cu păi, referendumul. Are niște probleme. Domne, probleme are și nu, da, cum să vă spun eu. Ultimul nu sunt... sondaj l-ați văzut? Am văzut un sondaj acum făcut de Avangard, este pe, spre exemplu, îl găsiți pe dcnews.ro, în care dintre cei care au participat, doar 23% spun că ar participa. A, la referendum. Da. Da. Deci nici pe pragul de 30% și apoi mai este iar, am văzut un sondaj tot pe dcnews, în care se spunea, cum veți vota? Nu, erau 70%, vor vota nu. Adică se ajunge la o stupiditate în care, datorită atitudinii președintelui, se spune oamenii, deci, sunteți de acord cu continuarea luptei împotriva corupției? Și oamenii zic, numai ca să-l trântească, nu suntem de acord. Înțelegeți? Da. Bine, pe de altă parte, unii poate au dreptate, că ce e acum, adică, seamănă mai mult a luptă politică și a luptă pentru putere decât a luptă contra corupției. Da, da. Da, și atunci oamenii zic, nu, și ce facem cu asta? Vă dați seama cum ar fi un referendum, da. Dacă cum ar fi un referendum să fie 60%, să zic că nu sunt de acord. Cum ar da, cum am părea noi în Uniunea Europeană? Aia ce povestesc chiar tâmpiți, da? Da. Păi asta ar zice. Da. Bine, și ei au o vină, pentru că și unii de-ai lor, de ce să nu zicem, al de, mă rog, pe filiera populară, au încurajat atitudinea domnului Iohannis acum. A fost încurajată, bineînțeles. Și eu ce nu înțeleg așa, domne, chiar purtătorul de imagine sau cel care spune că România asta este atât de rău, că e nebunie, că nu știe, Macovei. Și nu știm ce a făcut Macovei din punct de vedere politic, nu mă interesează altceva. Cum, de exemplu, pe mine, președintele meu, pe care eu nu l-am votat, domnul Iohannis, domne, de ce n-a ieșit în față să spună, da, domne, uite, așa am dobândit averea, uite, așa, nu știu ce, pe alții, pentru declarații de genul ăsta în acte, în declarații de interese și tot ăla, sunt condamnați, da? Da. Iar cum poate să-mi explice, domne, că faci avere, că nu știu ce? Domne, a luat o casă cu bună știință, nu numai una, dar una, cel puțin, sau două care au fost. De ce, când te știi curat, sau lasă-mă că la unii merge, ca și cu plagiatul. E un plagiat mai mic sau un plagiat mai mare? Deci ăștia sunt lucruri care nu le înțeleg. Vedeți de ce trebuie lămurite lucrurile astea din punct de vedere legislativ? Că apropo, acum, întreb și eu ca simplu privitor. Da. Bun, a venit, cum necum, au scos niște studii de oameni în stradă. Au făcut, a venit Consiliul Superior al Magistraturii, spre exemplu, au zis că nu sunt de acord cu legea grațierii, că nu e bună, da, că va fi un pericol pentru societate. Acum au dat aviz. Da? Da. Au dat aviz. Da. Mă rog, cu mici modificări. Da, stai puțin. Deci, urmă... eu vreau să vă spun părerea, dacă vorbim de legea grațierii. Deci, legea grațierii trebuie cumva gândită, dată, dar trebuie multe în codul penal și ăla discutate. Și da, discutate pe față. Dom'le, oameni care se specializează. Singura mare greșeală a fost faptul, nu că, cum au zis ei, la 1 noaptea, la 2 noaptea, asta sunt... Și la 3 noaptea s-o dea. Da. Nu e prima oară, mă rog, în istoria post-decemisă a României când se dau ordonanțe noaptea. Are dar tot dreptul guvernul. Vreau să zic, cred că a fost o chestie foarte bine gândită de opoziție și de adversari și au zis, bă, asta e singurul lucru, hai să-l exploatăm. Au greșit. Deci, sau au greșit că puteau să o tragă prin Parlament, fi majoritar, puteau să... Ăla nu mai comenta niciunul. Au greșit-o. Putea, deci, să-și asume răspunderea pe tot pachetul. Da, au greșit și au recunoscut, și-au recunoscut, da, până la urmă că au greșit. Dar cum să vă zic, nici așa... Mulți sunt convins că nici n-au știut de ce au ieșit în piață. Da, dacă citeau... Mulți recunosc în personalități care spun, doamna, celebră doamna Maia Morgăștin, care, da, spune că, păi, da, ce e, ca, mă rog, o dă cotită pe urmă, că nu știu ce e, dar spune, da, n-am citit-o, da, care-i treaba? Final. Am ieșit, bun, pentru ce ai demonstrat? Păi, bine, pe unii înțeleg, pe unii artiști, spre exemplu, ăla e publicul lor, să zic că dacă îi vede lumea acolo, poate cumpără niște CD-uri, niște, pe aia înțeleg, da? Dar nu înțeleg președintele statului. Niciodată nu se poate să înțeleg. Bine, aia cu ieșitul în stradă... Nu, aia nu o să înțeleg. Nu înțeleg președinții CEO de multinaționale, ce caută în stradă, sau ce a căutat acolo. Deci nu înțeleg asta. Pentru așa că... Astea sunt nu, că am lucrat și eu niște, într-o multinațională, da, și avea niște principii foarte clare și nu exista nicăieri implicare politică. Păi nici n-ai voie. Păi asta ca zic. Ca și conducător și ăla. Că asta sunt zic. În Slatina, de exemplu, oameni extraordinari. Da. Da? Da. La țevi, la uzină, la nu știu ce.
care nu... Sunt trei agențe economici foarte mari, multinaționale. Da, care nu au... Bine, care au români în conducere. Marea, deci majoritatea, cum cei doi, da. Unul, celălalt nu are, nu e condus de român, e condus de italieni. Nici Pirelli. E bine, da. Nu italieni. Nu mai știi. Adică acolo sunt multinaționali. Da, eu nu te pățeam turc, parcă acum. Da, e și turc și italian și... Nu, nu contează, nu contează, contează asta, contează eficiența, contează eficient, capacitatea, da, de a, da, manageria, aia nu contează asta. Nu, nu. Bine, și o gafă foarte mare din punctul meu de vedere. Umilitor a fost pentru faptul prima dată când Iohannis s-a opus unei titularizări, nu știu, n-a explicat niciodată de ce. Care avea, vorbim de doamna Seville Scheide. Dar n-a explicat niciodată, dom'le, spune, dom'le, de ce? Cum a zis atunci Traian Băsescu că s-a uitat la mapa lui Norica Nicolae și nu corespunde. Măcar a dat o explicație. A dat o explicație, da. Bine, în stilul lui Băsescu. Păi, acum Traian Băsescu dă niște explicații de rămâi crucit. Am văzut o explicație cum a numit-o pe doamna Laura Codruța-Kevici și ca procuror general al României. A zis, deci am rămas așa, zic, bă, ori face mișto, ori zice, păi așa, m-am gândit să pun pe cineva tânăr, o fată, că acum și dânsul zice, păi doamna Chioveși avea 3-4 dosare de lucrate de nu știu ce, de astea mărunte, păi zice, și cum o pui, mă, procuror? Sau cum promovezi pe cineva? Sunt convuls că a fost propusă de cineva. Nu, nu, zic, dar de ce a dânsul explicații? Bă, dar măcar a dat o explicație. Știți ce mă deranjează? Câteodată zice, dom'le, știți cum a ajuns la acolo? Păi și asumă cineva o responsabilitate. Da. Adică, de exemplu, pe mine, dacă m-ar vrea, sau la OL, cum a fost la OL, domnule, îl trimit pe ăla, pe ministrul secretar de stat. De ce? Pentru că noi avem încredere în el. Uite, a făcut asta și asta. Are expertiză, colo, știe să facă ceva. Știe să facă ceva. Dar cum să vă spun, dar numirile astea, înțelegeți noastră, sunt numiri politice, ce să mai vorbim? Un guvern face politica alianței partidului care a câștigat alegerile. Da. Păi, domnul Iohannis, acolo, de ce să zic, domnul Dragnea și domnul Tăriceanu au jucat foarte, foarte bine prin propunerea făcută prin doamna Scheide, pentru că era exact profilul președintelui, minoritar religios. Da. Da, da, că e și... Nu e catolic, e... Nu. Nu știu cum se numește. E protestant, nu știu, luteran. Luteran. Ceva, parcă, dar oricum. Ceva, nu. Oricum, deci bine, nu are importanță. Nu, dar era exact cetățean etnic maghiar, etnic turc, nu tatar, cum spunea unii. German, da, scuze, domnul Iohannis german, doamna Scheidech, turc, nu tatar, cum spunea unii. Nu, turc. Da. Nu fiind a domnului Dragnea, pentru că iar la musulmani au aflat mulți pe urmă că la ei nu există nași, nu există această ca la noi și așa mai departe. Și dânsul nu avea niciun motiv, practic. N-am nimic cu dânsa afișa, dar m-am uitat la audierile când, în comisii, că le-a fost la televizor. Impecabil, răspuns, venit, proiect, spus, conspect. Da, deci femeia știa meseria, știa ce să-i zică domnul Iohannis. Domne, dacă e așa, că vezi, doamne, că e căsătă de vulnerabilitate cu soțul, la siguranță, dar nu vă supărați, dar ministru și ce ministru al dezvoltării, proiecte, chestii, da, nu poate să fie și acolo vulnerabil. Nu mai e acolo. Acolo nu e vulnerabil. Păi, domnule președinte, aia a fost o chestie lansată pe sursele clasice, pentru că dacă este să... Dacă era, vă aduceți aminte că într-un timp presa era mare vulnerabilitate pentru siguranța națională, da, vă aduceți aminte? Da, cu scandal. Nu, spuse de CSAT, știu, CSAT cu stampile, cu semnături, nu de asta pe sursă, pe vorbă, ca acum. Da. Deci nu este, astea sunt găsenițe. Domnul Iohannis n-a dat explicații acolo, pe urmă, nu știu, mie îmi pare... N-a dat nicio explicație. Știți? Când mi-aduc aminte, când a apărut domnul Iohannis în stânga cu domnul Ponta și în dreapta cu domnul Clina Antonescu, propunerea de premier, domnule, ce simpatie mi-era.
că nu vorbeam, nu l-auzeam vorbind deloc. Știți, v-ați zis aminte, că a fost propus și refuzat de domnul Băsescu. Da. Când l-a propus pe urmă pe Livache, pe Liviu Negoiță, mă rog, pe Croitoru, prima oară când a spus niște poezii prin, a recitat Blaga în Parlament și fel de fel de chestii de genul ăsta. Acum, asta este, dar eu sunt curios ce se întâmplă cu acest referendum, pentru că el costă 50 de milioane de euro. Deci un spital regional. Costă un spital regional. Un stadion. De asta stadion. Nu, nu, vreau să vă zic, un stadion. Un stadion Cluj Arena. Să-l faci cu banii aia, sau ce a făcut doamna, ce a făcut la Craiova. Da. Deci îl faci cu banii aia. Nu mai vorbesc de, faci două pușcării, cred, mari. A, și ca lumea, da. Da. Deci, de, pentru ce? Domnul Iohannis este într-o încurcătură mare cu referendumul. Ce întrebare să pună? Nu știu, și eu am zis că, nu, mă rog, mi-a plăcut că a zis totuși n-a abandonat, n-a abandonat ideea aceasta și, mă rog. Da, n-a abandonat ideea, dar... dar... Bă, apropo, că vorbeam, mă tot gândeam la nivelul ce a ajuns Partidul Național Liberal, să-i propună, eu am fost atât de convins, eram în stare să fac pariu, de fapt am și spus că nu, la UL nu să sară de, că știam situația. Am greșit cu un procent, mă rog. Ca să propună pe Cioloș. Deci a fost cea mai mare gafă și găsâlniță, dar eu cred că împins, indiferent că spune sau nu, tot de președintele Iohannis. Ca să nu ai tu propriul tău candidat și să vehiculezi... Cu un premier tehnocrat total neperformant, fără carismă... Bine, nu mai vorbim de total neperformant, că dacă spui la cineva, cred că n-au timp să spună ce n-au făcut. Că de făcut, cred că... Ce au făcut? 5-6 lucruri. O fi făcut ceva? Nu știu, eu nu știu, că n-au... Da, exemplu de două chestii care le-au făcut... pentru binele cetățenilor, între ghilimele. Au relegiferat hingherala de mașini, da, ridicarea mașinilor, da, așa, și doi, i-au făcut, au întărit și le-au dat furnizorilor de utilități practic o armă fantastică, adică factura în sine este titlul executor. Tur, da. Pe ce la orice furnizor de energie ți-a făcut factura, te-ai executat imediat dacă nu plătești în termen, nu, da? Stabil, da. Asta au făcut, niște lucruri extraordinare pentru cetățeni. Și de ce nu recunosc ce n-au făcut, că vorbesc ăla, ce au făcut? Au avut 45 de zile la dispoziție, au avut totul ca să poată să facă, să pună în ordine dispoziția curții. Știi ce a făcut doamna Prună? Doamna Prună a modificat atunci un articol, parcă rețin 25, care nici nu era declarat neconstituțional. Da. Și l-a modificat tot prin ordonanță de urgență, tot se penserate, n-a ieșit nimeni. Să zic că, doamnă, nici măcar n-a observat nimeni, n-a interesat pe nimeni, înțelegeți? Vorbesc dintre apărătorii statului de drept. Da. Nu, dar zic, deci o greșeală mare. Da, n-a interesat pe nimeni. Să demonstră că nu s-a făcut nimic, nici domnul președinte, fonduri. Nici... Acum, după decizia curții, la sesizarea domnului președinte Tăriceanu, de ce n-au ieșit apărătorii, dacă erau apărătorii statului de drept? Uite-vă. Curtea a zis, e autoritatea supremă, care e singura care poate decide, uite, ați greșit, ieșim în stradă să susținem, nu, au ieșit 1000 de oameni, 1000 și ceva de oameni, mă rog, aceiași protestatari, cred, sau mulți de serviciu, au ieșit, că am și discutat la emisiunea trecută cu domnul, la emisiunea trecută am discutat și am zis, că nu o să fie cu domnul Domniță, a fost domnul senator, deputat. Și am zis că o să fie, o să vă vedeți că o să fie demonstrații pentru curtea și împotriva, pentru DNA și împotriva curții. Da. De ce au fost? Pentru că erau... mai plin Facebook-ul de chestia asta. Da, dar la cât s-au strâns, să fim serioși. Nu cred că, eu cred că nu mai au combustibil, nu mai au ce să, pentru că până la urmă s-au demonstrat, m-am zis, și CSM-ul. CSM-ul se duce și contestă la curte. Curtea îi spune că nu are nicio treabă CSM-ul cu aia. Da. În loc să apară să zică, domne, știți că așa... Mă rog, deși mi se pare o greșeală gravă ca magistrații magistraților să facă greșeli impardonabile. N-au fost greșeli. Pe cine l-a lăsat pe Băsescu președinte? Nu tot curte.
De acord, atunci 7 milioane de oameni care votaseră au înghițit și au zis, bă, dacă a zis curtea, s-a ieșit cineva în stradă, s-a dus să dărâme, să... Nu. Nu. Păi aia e democrație și aia, ăla e stat de drept. Așa e statul de drept. Da? Nu că atunci când ne convine e bine și când ne convine nouă, nu mai e bine. Câte proteste au fost în Statele Unite? Și de ce dimensiuni? Bine, și altă... țară și sunt de 10 ori mai mari ca populație. Au ieșit, au strigat, au urlat și s-au retras. Bine, că l-atacă peste tot el ceva, l-atacă... Dar e normal. Prin e normal. Tot felul de chestii, dar, prin presă. Dar ați văzut ce a făcut președintele Trump, care este, să zic așa, un fel de prim, e și prim-ministru. Da. A dat, nu știu, mai țin de ce, ordonanță de urgență sau cum se numește la ei. Și procurorul general a zis că, tot la fel ca domnul Lază, nu-i convine. Nu-ți convine? Demiterea. La revedere, ați zis, a comentat cineva ceva? Nu. Nimic. Păi vedeți, așa e democrația, așa e statul de drept. Da. Sper să fim și noi așa, în care se respecte votul, pentru că democrația înseamnă vot. Vot. Da? Ce a vrut poporul, asta este. Le convine celorlalți, aveau posibilitatea să ducă la voi să voteze altfel. Au stat acasă 4 ani de zile, cum spunea o doamnă de la PDL, cel cu mică nu este la putere, mai țineți minte? Știu, știu. Așa. Domnule președinte, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în emisiune. Doamne și domnule, vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare la Codul Presei. La revedere!